pleci flăcăuți cu cheile la mașină? Gândeam să mă duc și eu afară. Dacă te duci afară, la ce cheile la tine? La ce trebuie cheile de la mașină afară? Puteam să iau și eu o leacă mașina. Ce-ți faci cu mașina afară? Scari prietenașă? Nu, mamă, că nu car pe nimeni, mamă. Tu crezi că mă prostești pe mine? Știu eu ce faci tu. Hai, mamă, nu și așa, că mă duceam și eu 10 minute cu mașina. Nici gând, flăcău. Dacă vrei să ieși afară, cheile pe masă și ieși afară. Hai, mamă, că totdeauna faci la fel. Hai, te rog eu frumos, 5 minute, că e frig afară. Nici gând. Tot noi suntem proști că ți-am luat mașină. De ce nu te duci ai cu alții cu mașina? Hai, mamă, dar tu de unde știi că eu mă duc cu unul sau cu altul? Dacă acum e rândul meu, totdeauna faci la fel. Nu mă fă să repeti 10 ori. Ori ieși fără mașină, ori înapoi în casă. Neați, țineți cheile, dar nu o să fac eu bani și o să-mi cumpăr eu mașina mea? Să te văd eu atunci dacă mai zici vă ceva. Totdeauna faci la fel. El crede că o prostește pe măsa.